În istoria unui popor, precum și în viața fiecarei persoane, există anumite momente cheie. În funcție de cum sunt abordate, ele pot schimba cursul vieții fie într-o direcție, fie într-alta. Cu toate că la început pare insesizabilă această schimbare, totuși ea va deveni vizibilă în timp. Acum 150 de ani, câțiva studenți români de la Viena se preocupau de soarta acestui popor și aveau dorința ca românii din toate teritoriile românești, dintre care unele se aflau sub dominație străină, să trăiască într-o singură țară și să-și construiască împreună viitorul. Pentru că acest lucru nu era posibil peste noapte, ei au înțeles că este nevoie să pună mai întâi accent pe unirea din sufletele și inimile românilor, fapt pentru care au început organizarea primei serbări a românilor de pretutindeni și a primului congres al studenților români de pretutindeni, evenimente ce au avut loc la Mănăstirea Putna în zilele de 15 și 16 august 1871. Acei tineri nu s-au remarcat doar prin grijă pe care o aveau în suflet față de propriul popor și soarta acestuia, ci și prin contribuții la cultura, spiritualitatea, limba și literatura acestuia. Ei sunt cunoscuți de fiecare dintre noi pentru că numele lor au fost înscrise definitiv în conștiința românilor. Mihai Eminescu, Ioan Slavici, Ade Xenopol, Nicolae Teclu, Ciprian Porumbescu și alți tineri din generația lor. Acum, după 150 de ani, simțim de multe ori faptul că lucrurile nu merg așa cum ne dorim noi. Iar când spunem aceasta, poate că ar fi necesar să ne gândim la următoarele întrebări. Dar noi ce ne dorim? Care este dorința noastră? Care este idealul nostru personal? Care este idealul generației noastre? Din punctul meu de vedere, cred că este necesar să discutăm mai des despre aceste lucruri, să intre în sfera preocupărilor noastre, cel puțin ocazionale, dacă nu constante. Însăși discuția pe această temă poate avea un rol important în procesul de conștientizare a situației în care ne aflăm, precum și a soluțiilor care se întrevăd. Deși ne simțim uneori departe de cei apropiați, de rudele și prietenii care trăiesc în diaspora, cred totuși că există elemente care ne pot uni și care ne pot face să ne simțim bucuroși și demni de faptul că suntem români oriunde ne-am aflat. Să ne gândim că, într-o zi, fiecare dintre noi vom putea spune cu toată convingerea, asemenea lui George Enescu, atunci când se afla în prag de a pleca la studii în Viena: "Mamă, dacă le spun că sunt român, nu vor crede că mă laud?" Așadar, te întreb acum și pe tine, tu ce-ți dorești de la țara și poporul acesta? Care crezi că poate fi contribuția ta la ceea ce înseamnă construirea unui viitor așa cum îl dorim noi? Iar pe voi, tinerii români care trăiți în afara granițelor țării, aș dori să vă întreb în plus, ce v-ar determina să reveniți în țară și ce așteptări aveți de la tinerii de acasă? Până la serbarea și congresul de la Putna din 15 și 16 august 2021, vă invit să răspundeți la aceste întrebări într-un videoclip pe care să-l postați pe pagina personală de Facebook sau Instagram, iar în descriere să puneți hashtagul #Serbareputna150. Noi vom aduna toate aceste răspunsuri și vom vedea cum arată idealul pe care generația noastră îl propune. De asemenea, vă invit să provocați la rândul vostru alți prieteni pentru a răspunde la aceste întrebări. Cu prilejul serbării din acest an, va fi lansat și un concurs cu mai multe secțiuni la care vă puteți înscrie accesând site-ul serbareputna150.ro. Vă mulțumim mult!